Dar ce, Doamne, faceți aici? Ai găsit ceva chistoce? Nu. Lasă-ne tu în pace, dar și la satul mare vii după noi. Ceaci nu scăpăm de tine. Cum, mă, că eu v-am adus? Da, mă, ea ne-a adus, mă. No, am încercat să luăm două chistoce de acolo, că nu le ajunge, oare nu-i încăpetul? Termină, mă, dar Gicu de ce e îmbrăcat așa? O fă la discoteca în seară și o fă pantalonii la spălat pe sârmă. Și apoi am dat ăștia. Și tu? Eu ce? Eu nu-s bine. Hai că-ți arăt că e o schemă. Stai să vezi o schemă aici în satul mare ce fac. Hai cu mine. Să trăiți! Salut! Voi sunteți băieții cu experiență în vânzări din Dubai. Chiar noi, șefule. Și nu vă mințăm că ia să vede cum suntem îmbrăcați. Și nici românește nu vorbește foarte bine. Dar ce aveți aici în vânzare? Mai avem magazin de gresie, parchet, robinet, ghivete, tot ce vreți. Îți faine, șefule, da, faine, da. Mai că voi puteți să vindeți cel puțin un sfert din ce vedeți aici într-o lună, vă dublez salariul. Cât un sfert? Șefule, eu trebuie de este tăceaci până de seara la 6. Eu nu cred așa ceva. Nu credeți? Nu cred, vreau să văd cum vii și mi le vinzi pe tăte. Nu bine, dar trebuie să ne lăsați pe noi singuri în Tihașin. Vă lăsăm, eu am și plecat de aici. Bine, mulțumim. Vindeți-le voi pe tăte. Vai de mine, de ce ați golit aici, băi? Unde mi sușile? Păi șefule, nu ai zis că să vindem tot și alt pe aici. Am vândut tot. O venit un coca rosată, tot el a dus. Și ne-a dat și 6 țigări. Și 3 vi le-am păstrat la dumneavoastră. Deci nu-mi vine să cred, măi. Da, așa, știu că la nimeni nu vine să creadă când am vândut, toată lumea așa, nu vine să cred. Dar stați liniști că acum dăm jos și parchetul și mai facem rost de 2 țigări. Hai băieți, dă-i